Mor. Nu pot să intru. Mor. Ok. Nu-ți fetițe. Ok. Intru. Bun. The fuck? Bun, nu cred că s-a văzut nimic pe cameră, că o țineam în jos. O țineam în jos. Mai știi? Ok, hai că o dau. Dar întâi hai că mai filmez puțin. Hai. Bun. Dar ține tu camera. O țin ca lumea, stai liniștit. Ce, de ce mă speri de o frunză? Bun, oameni! Oamenilor, what the fuck? A, uite o corcodea bună. A, nu, e veche. Bun, sunt corcodele de-astea bune. Bun, prin copaci ne uităm atent. Mergem pe dedesubt. The fuck? Filmăm. What the fuck? Ce s-a auzit? What the fuck? Ce s-a auzit? Mor. O să chem aici episodul.